Bună ziua tuturor! Bine ați revenit la o nouă pastilă informativă Ce se întâmplă în Europa. Numele meu este Horobeanu Georgiana Diana, sunt studentă în cadrul SNSPA, Facultatea de Științe Politice, specializarea în relații internaționale și studii europene. În episodul de astăzi vom aborda problema bugetului multianual al Uniunii Europene. Contextul actual al pandemiei de coronavirus a surprins Uniunea Europeană în plin proces decizional privind viitorul planului său multianual. Astfel, întâlnirea Consiliului European din data de 20-21 februarie anului acesta nu a venit cu o concluzie asupra negocierilor de până acum. Într-un context incert asupra cum va arăta bugetul multianual al Uniunii Europene, putem însă să găsim răspunsuri la întrebări precum ce este bugetul multianual al Uniunii Europene, cum funcționează el, cum este aprobat și cu ce influențează acesta viața cetățenilor europeni. Să începem! Bugetul pe termen lung al Uniunii Europene mai este denumit și cadru financiar multianual. Acesta fixează limita superioară a banilor pe care Uniunea Europeană îi poate folosi într-o anumită perioadă de timp în diferite sectoare politice. Bugetul este estimat în general pe o perioadă de 5 ani, recent modificându-se la 7 ani pentru a putea fi mai eficient. Bugetul trebuie totodată să fie flexibil pentru a putea face față situațiilor de criză neprevăzute. Astfel, include o serie de instrumente care garantează că banii pot fi folosiți acolo unde este nevoie. De exemplu, Fondul de Solidaritate al Uniunii Europene este conceput pentru a oferi asistență financiară în cazul unui dezastru major într-unul din statele membre. Cadrul financiar multianual are mai multe surse de venit, printre care contribuții de la statele membre, taxe de import de produsele din afara UE, amenzile aplicate companiilor care încalcă regulile Uniunii Europene privind concurența. De asemenea, Parlamentul dorește reformarea modului în care este finanțat bugetul Uniunii Europene. Un nou sistem, mai simplu, ar trebui să introducă noi surse de venit. Parlamentul sugerează că banii ar putea veni de la o nouă schemă de impozit pe profit, inclusiv impozitarea companiilor mari din sectorul digital, din comercializarea cotelor de emisii și o taxă pe materialele plastice. Spre deosebire de bugetele naționale, bugetul Uniunii Europene este un buget de investiții. El nu finanțează protecția socială, educația primară sau apărarea națională, ci se concentrează pe acele domenii cheie care pot adăuga o valoare prin stimularea creșterii economice și a competitivității. Negocierile privind adoptarea bugetului multianual încep cu câțiva ani înainte de intrarea lui în vigoare. Procesul formal este început de Comisia Europeană, care înaintează o propunere referitoare la resursele proprii și un regulament ce stă la baza negocierilor ce vor avea loc în cadrul Consiliului European. Rolul central din punct de vedere legislativ îi revine Consiliului, deoarece acesta trebuie să adopte o poziție în unanimitate. Parlamentul European are decizia finală, acesta putând să aprobe sau să respingă concluzia Consiliului, dar nu poate aduce modificări. Discuțiile privind cadrul financiar multianual pentru perioada 2021-2027 au început încă din anul 2018, continuând în 2019 cu momentul în care 27 de membri de stat sau de guvern ai Uniunii Europene s-au întâlnit într-o reuniune informală și au convenit că bugetul pe termen lung post-2020 va investi mai mult în stoparea migrației ilegale, în apărare, securitate și programul Erasmus. Infograficul din imagine, realizat de către site-ul Parlamentului European,
ne prezintă foarte clar unul dintre motivele pentru care negocierile asupra bugetului multianual al Uniunii Europene pentru perioada 2021-2027 nu au ajuns încă la o concluzie. După cum putem observa, principalele domenii bugetare sunt domeniul pieței unice, al inovației și al domeniului digital, domeniul coeziunii și al valorilor, domeniul resurselor naturale și ale mediului, al migrației și managementului granițelor, securității și apărării, vecinătății la nivelul frontierelor cât și global și la nivelul administrației publice europene. Totodată, putem observa că cea mai mare bătălie politică ce se dă între statele membre ale Uniunii Europene, dar și între instituțiile Uniunii Europene, se realizează pe baza fondurilor de coeziune și valori. La data de 20-21 februarie a avut loc o reuniune extraordinară a Consiliului European, în cadrul căreia s-au discutat negocierile privind bugetul multianual al Uniunii Europene pentru perioada 2021-2027. În cadrul acesteia, președintele Consiliului European, Charles Michel, a declarat însă că negocierile vor necesita mai mult timp. La data de 21 aprilie, președintele Consiliului European, alături de președintele Comisiei Europene, doamna Ursula von der Leyen, au venit cu propunerea realizării unui plan de recuperare, ce afirmă că viitorul bugetului multianual al Uniunii Europene va fi un instrument cheie pentru susținerea unei recuperări de durată și a unei piețe funcționale și modernizate. De asemenea, acesta va trebui să țină seama de efectele crizei asupra regiunilor și zonelor afectate. Raportul solicită ca noul buget să fie convenit cât mai curând, pentru a evita întârzierile investițiilor esențiale și pentru a asigura că resursele pot fi direcționate cât mai curând posibil către sectoarele în care acestea sunt necesare. Oare cum va arăta bugetul multianual al Uniunii Europene pentru următorii 7 ani? Decizia finală va fi luată pe cale democratică sau anumite state, anumite coaliții își vor exercita puterea de influență? Dar oare România ce poziție va avea în cadrul acestor negocieri? Așteptăm părerile voastre în secțiunea de comentarii. Totodată, nu uitați să dați un like și un share videoclipului și să urmăriți pagina noastră de Facebook pentru mai multe informații legate de ce se întâmplă în Europa. La revedere!